Bine ați venit la un nou vlog. De data aceasta suntem în insulele Canare, mai exact în Lanzarote. Perioada în care am ajuns în Lanzarote sau în care am ales să venim în Lanzarote, după cum vedeți, este în apropierea sărbătorilor de iarnă. În acest video vă vom povesti cum puteți ajunge aici, Ce puteți vizita cum vă puteți deplasa pe insulă și cam în general tot ceea ce aveți nevoie să știți pentru a ajunge în Lanzarote și pentru a vă bucura de un concediu aici. La finalul videoului vom trage concluziile după 8 zile petrecute în Lanzarote, care au fost costurile și ce am văzut pe aici. Separat vom posta un video cu topul nostru al lucrurilor de vizitat în Lanzarote. Să începem! Cum ajungem la Lanzarote? Păi cel mai rapid sau cel mai bine sau cel mai ieftin și bun este cu avionul și Lanzarote, bineînțeles că are un aeroport pe care aterizează curse internaționale. Noi am zburat din Milano. De ce am ales Milano? Pentru că am ajuns foarte ușor din România către Milano și pentru că din Milano sunt curse low cost. Poți ajunge în Lanzarote și cu bacul din Spania sau dacă vii cu velierul, dacă ești aventuros. Dar cel mai bine este cu avionul. La finalul videoului o să vă spunem și cât au costat biletele, împreună cu celelalte costuri, așa cum v-am promis. Transportul pe insulă. Recomandarea noastră este să vă închiriați o mașină sau un avion, dacă tot din avioane. Cu avionul. Să vă închiriați o mașină pentru că este mai avantajos să vă deplasați dintr-o parte în alta a insulei. Există transport public, sunt autobuze din ceea ce am văzut. Destul de regulat. Da, funcționează destul de bine, doar că dacă vreți să vedeți mai multe locuri, cu mașina veți putea face lucrul acesta mult mai ușor și poate la un cost mult mai bun. Recomandarea noastră este să vă închiriați o mașină puțin mai înaltă, deoarece, după cum vedeți și în imagini, sunt câteva atracții care sunt în afara unor drumuri asfaltate. La finalul clipului vom vedea câți kilometri am făcut noi cu mașina. Costurile pentru închirierea unei mașini la noi au fost de 200 de euro. Nu am plătit garanție, nu am plătit înainte de a închiria mașina, am plătit cu cardul de debit, se poate plăti și cash. Dacă aveți întrebări vis-a-vis de ce companie am folosit noi, vă răspundem cu drag. Lanzarote este una dintre cele 8 insule Canare. Este cea de-a patra ca și mărime. Și a treia ca și număr de locuitori, aproximativ 150.000 de locuitori. Nu este atât de cunoscută ca și surorile ei mai, nu bătrâne, că e mai veche, cred că Lanzarote. Da, are vreo 20 de milioane de ani de când s-a format. Mai cunoscutele surori sunt Tenerife și Gran Canaria. Despre Lanzarote, 100 de kilometri distanță față de continentul african, chiar dacă face parte din Spania. Așa, și la 1000 de kilometri de Spania. Peninsula Iberică. Pe vremuri, agricultura era principala ocupație a oamenilor de aici, de pe Lanzarote. Asta este un lucru foarte impresionant, pentru că ea este o insulă vulcanică și față de surorile ei despre care am vorbit, nu are verdeață aproape deloc. Adică să cultivi în pământul ăsta, cum vedeți în imagini, mi se pare o chestie spectaculoasă. În zilele noastre, cel mai important este turismul. Bineînțeles, ca și surorile, că tot vorbeam de surori. Apropo de surori, dacă vreți, puteți să vă uitați la videourile noastre din Tenerife și Gran Canaria, dacă vreți să mergeți acolo. Noi am zis să mai vizităm și încă o canară. E cald, e bine. Haideți să vă mai spunem mai multe. Vă vorbeam mai devreme despre agricultura practicată aici. Este puțin altfel. Suntem în La Heria, zonă cunoscută pentru creșterea viței de vie. Ce este deosebit la modul în care este crescută această viță de vie? Faptul că este crescută într-un con, de fapt conul săpat, în pământ, dar pământul este mai deosebit, dacă vă arăt. Cam așa arată acest pământ. De fapt este rocă vulcanică micșorată. Așa. În acest con este plantată vița de vie, iar împrejurul acestui con se pun niște roci vulcanice puțin mai măricele. Pentru ce? Pentru a păstra umiditatea, deoarece în Lanzarote plouă destul de
rar și pentru a proteja împotriva vântului. Vă vom mai arăta câteva imagini din dronă pentru a vedea cât de imensă este această zonă. Când să veniți în Lanzarote sau în general în insulele Canare? Tot timpul anului. Și Cred că este răspunsul. Și eu zic la fel. Insula are un climat deșertic, subtropical. Asta înseamnă că temperaturile sunt calme chiar și vara, chiar și iarna. Iarna minimă a fost de 8 grade înregistrată. Pe insulă, da. Și cred că minima nocturnă, ceea ce spun, minima diurnă cred că a fost... E undeva media pe la 20 de grade. Asta iarna. înseamnă că puteți veni și iarna. Noi, poate, părerea noastră este subiectivă, preferăm să venim în lunile de toamnă-iarnă, când în Europa pe continent este mai frig, aici este mai cald. Pentru cei mai friguroși, totuși, recomandăm vara. Da, temperatura oceanului în perioada aceasta este de 21,4 grade. Bate vântul pe Fuerteventura destul de mult. Pe Lanzarote. Îmi cer scuze. Vă uitați la filmările Și pe Fuerteventura. Bate vântul, de-aia zice Fuerteventura. Noi am prins și ploaie. Da, întâmplător. Dar Plouă destul de rar pe insulă. în lunile ianuarie și februarie sunt lunile ploioase, dar nu vă gândiți că plouă cum plouă la noi. Plouă foarte puțin. Ca să fac legătura cu ceea ce puteți face pe insulă, fiind la malul oceanului, principala activitate este foarte clar că este baie și plajă. Insula are 213 km de coastă, dintre care 16 km sunt plaje amenajate și încă 10 sunt plaje neamenajate, dar spectaculoase de asemenea. Așa că principala activitate este tot ceea ce ține de apă. Se face kitesurfing, am văzut, vă puteți plimba cu catamaranul, paragliding-ul, sailing, paragliding, cum îi spune. Puteți face scuba diving, este chiar și un muzeu de Atlantico se numește, Caleta Blanca parcă. Este un muzeu cu figurine, unde cei care vreți să faceți scuba diving puteți încerca. Am înțeles că este spectaculos, lăsăm câteva imagini, poze de fapt din acest lucru. Ce altceva puteți face pe insulă? Sunt foarte multe locuri ofertante, să le zic așa. Unul dintre principalele locuri este Parcul Național Timanfaya. Ce puteți vedea aici, singurii vulcani activi de pe insulă. Pe insulă. Punem câteva cuvinte despre Timanfaya. Accesul se face cu un autobuz, trebuie să plătiți un bilet. Veți vedea spectacole impresionante. Okay. Le vedeți în imaginile. Da, clar. Dacă veniți să faceți acest tur cu autobuzul, nu uitați să veniți la centrul de vizitatori, pentru că veți avea o demonstrație a felului în care a erupt vulcanul în 1730, spre exemplu. Pentru copii poate ar fi interesant. Unde să vă cazați odată ce ajungeți în, am vrut să zic Tenerife, în Lanzarote? Sunt mai multe variante. Principalele sunt Puerto del Carmen, unde suntem și noi cazați. Da, este cea mai veche stațiune, este aproape de aeroport și de capitala insulei, Arrecife, care este orașul unde trăiesc jumătate din locuitorii de pe insulă. Aproape jumătate, da. Puerto del Carmen are și viață de noapte și viață de zi, sunt o grămadă de restaurante, zone de cafenele, să zic așa, baruri. E puțin mai drept terenul, aici puteți să vă bucurați de o alergare dimineața, de un răsărit dimineața. Iar plaja este la o aruncătură de băți, să zicem așa. Da, am ales Puerto del Carmen noi în principal datorită faptului că este undeva la jumătatea insulei cu acces ușor pe drumurile principale de pe insulă, dar mai sunt, să le zic, stațiuni. Una ar fi Costa de Guise, unde se află și aquaparcul de pe insulă. Și înghețată bună. Și înghețată bună, da, îmi șoptește Dori. Și ar mai fi Playa Blanca, unde se află faimoasa plajă Papagaio, da. Care, dacă veți căuta la Lanzarote, Papagaio apare în... Și într-adevăr își merită
După cum vedeți în imagini, asta este playa Papagayo, care într-adevăr este superbă. Deci, depinde de bugetul fiecăruia Și de dorința și fiecare. de dorința fiecăruia. Puteți să alegeți să stați într-unul dintre resorturi, de exemplu în Costa Teguise, și să stați să faceți baie, să vă bucurați de promenadă, sau la fel în playa del Carmen. Puerto del Carmen. Așa cum am promis, la finalul excursiei din aeroport, dintr-un alt aeroport, că între timp am zburat, am plecat din Lanzarote de dimineață, Vorbim puțin despre costuri. costurile și cum a fost până la urmă. Costurile, încep eu. Avionul de la Milano-Bergamo, așa cum v-am spus, a fost 450 de euro pentru 3 persoane cu un bagaj de 20 de kilograme. Mașina de la una dintre cele mai bune companii de pe insulele Canare. A fost 200 de euro pe 8 zile, Da, parcă. corect. 8 zile, da. Cazarea a fost un apartament pe care îl vedeți în imagine, așa cum v-am spus, în playa În Puerto del Carmen. Puerto del Carmen. Soțul scuzele. meu pleacă spre Alte locuri, corect. zone mai... A fost 480 de euro, am făcut booking-ul cu puțin timp înainte. Am uitat să vă spun, biletele de avion cred că le-am luat cu 2 luni înainte, doar că acestea s-au ieftinit în ultima săptămână. Nu știu dacă e neapărat să fie o chestie importantă, dar poate vă uitați. Da. Mâncat, fiecare după cum își dorește de fel. Noi am ales apartament pentru că suntem tot timpul pe fugă, nu stăm foarte mult. Deci resort pentru noi nu este o Nu variantă. era o variantă, mâncam micul dejun și plecam. Pe insulă se mănâncă, eu știu, între 10 și 20 de euro de persoană, mâncare plus băutură. Noi am preferat să mâncăm mâncare locală, v-am mai spus și în celelalte vloguri, ne Sunt plac acele mâncare de carne de capră, brânză de capră, în general ce chestiile servesc ei. canariote, Da. papas arugadas, Da. pe noi ne-a costat, nu știu, o masă undeva la 40 de euro pentru 3 persoane. Alte cheltuieli ar fi intrările la principalele obiective. Acestea au fost în jur de 40-50 de euro de persoană. Am luat mai multe intrări, asta e important să... Family ticket și cu mai multe intrări, mai exact 4 intrări. Asta a fost varianta pe care am ales-o. Au mai multe variante, nu vă duceți să vă luați un bilet la fiecare obiectiv, la fiecare intrare, de exemplu la Mirador del Rio, la Jardin de Agua, ci luați-vă un pachet cu mai multe și veți ieși puțin mai ieftin. În rest, celelalte cheltuieli, combustibilul ne-a costat 60 de euro. Am făcut pe insulă 760 de kilometri, pe o insulă de 60 de kilometri pe 20 de kilometri, dar sunt foarte multe chestii de văzut. Și atunci te plimbi, Și atunci dacă te îți plimbi, dorești să... Dacă aveți alte întrebări, cu drag vă răspundem, puteți să ne întrebați. După cum vedeți, suntem în Bilbao, urmează vloguri din Valencia, de la... Și împrejurimile Valenției. După care ne ducem la schi. Ne plimbăm, așa ne place. Vă mulțumim că v-ați uitat la acest vlog Și sperăm că vă este de folos. și că v-a plăcut și că poate ne dați un like și un share. Salutare, până la următorul vlog.